Suntem astăzi la Mănăstirea Adormirea Maicii Domnului din izvorul Mureșului, unde Preasfințitul Andrei, episcopul Harghitei și Covasnei, a săvârșit liturghia arhierească în această mare zi de sărbătoare pentru creștinii ortodoxi din România. De asemenea, avem deosebita plăcere și prilejul atât de frumos reușit să-l aranjăm și să se sincronizeze, respectiv deschiderea Universității de Vară, ediția numărul 20 de la izvorul Mureșului, unde români din toate regiunile istorice, Basarabia, nordul Bucovinei, Timoc, românii de la sudul Dunării, vin aici, în inima României, pentru a arăta că ei încă păstrează vie flacăra românismului, acolo în comunitățile lor unde trăiesc. Noi astăzi transmitem un mesaj extrem de important. Ajungem la ediția cu numărul 20. Este vorba despre continuitate, despre excelență și despre felul în care românii știu să fie uniți, știu să colaboreze și știu să realizeze lucruri frumoase. De aici, din inima României, din județul Harghita, din comuna Izvorul Mureșului, transmitem un mesaj de salut României întregi și vă spunem că și aici românii încă trăiesc și vor să simtă românește. Doamne ajută!